Bună ziua, vă salută compania Fixati, suntem în date de 2 iunie, deci s-a apropiat vara, dispoziția de tranzacționare este mult mai bună. Analiza trecută nouă ne-a arătat că avem două semnale, unul era de buy și unul de sell, suntem la fel pe perechea valutară euro-dolar. Deci în video precedent am observat că am avut un semnal puțin de buy cu un potențial de vreo 50 de puncte și un semnal de sell cu un potențial de 100 de puncte. Haideți să facem o analiză, iarăși ne ținem cont de analiza tehnică. Da? Nu cred că este necesar strict să facem careva nivele pe time frame-ul de daily, mergem deodată la time frame-ul de 4 ore. Ok, și standard. O să folosim nivelele în careva minime, respectiv nivelul în care este prețul nostru acum. Și haideți să mai vedem în apropiere ce am putea noi avea. Cam în felul următor. Bine, și avem canalul nostru între prețurile de 1.1000 și 1.08242. Ok, și haideți să vedem, totuși, să atragem atenția puțin în perioada de daily, s-a format careva un început de trend, o schimbare de trend a avut loc, vedem careva un început de impuls, o să ținem cont de el. Să trasăm doar suportul și rezistență și ne întoarcem pe time frame-ul de H4. Practic, s-ar fi format o figură de reîntoarcere, ceea ce ne-ar da nouă de înțeles că ar începe un nou trend. Dar iarăși ar fi foarte comod pentru noi să căutăm o intrare corectă pentru un buy. Aș spune că prognozele de buy s-au adeverit a fi mult mai adevărate decât cele de sell, deci totuși trendul își urmează încetișor direcția în sus. Prognozele sunt perechea valutară euro-dolar pe economie, tot ce ține de analiză fundamentală, după cum spun mulți finanțiști, analiști, căci undeva până în luna septembrie, aproximativ, valuta euro se va întări, după care ar putea fi acea paritate la care foarte mulți traderi se așteptau și foarte multă lume se aștepta la acea paritate. Că, totuși, cum am spus și mă repet, economia Statelor Unite este în creștere. Deci ce ne-ar însemna că dolarul american, valuta americană își menține puterile. Și haideți să vedem ce avem astăzi pentru euro-dolar. Să tragem atenție la time frame-ul de o oră. Observăm aceeași fixație care era la noi. Haideți să ne mutăm. O să trasăm careva suport pentru perioada de o oră și o să ne mutăm pe time frame. Am putea spune că practic a ieșit la noi, deci a străbătut rezistența și urmează o creștere pe euro-dolar. Să tragem atenție și la time frame-ul de o oră, dar nu prea vedem acea mare semnal puternic de schimbare de trend, precum îl vedem în zona dată, da? Totuși rămâne un potențial de buy mult mai mare decât un potențial de sell. O să punem și un nivel aici, la prețul de 1.08913, la mine este un preț de intrare, rămâne exact același care l-am spus data trecută. Secundă, cer scuze, ok. Deci avem un potențial de intrare aceleași 50 de puncte, care sunt. Dar semnalul pare a fi mult mai mare deja pentru buy decât pentru seller. Spunem în procente un 65% aș da pentru un buy și respectiv 35% pentru un sell. În general, cam asta pot să spun pentru ziua de astăzi pe euro-dolar. Vă doresc o săptămână cât mai frumoasă și tranzacționare cu mult profit. Vă mulțumesc și o zi bună!